declarație de a fi creștin. Nu pentru careva crime în comisie. Ca manifestarea asta se arăta prin ritualul de jertfire la statuia Împăratului, la care creștinii nu luau parte. Acest ritual era un semn de loialitate față de Imperiu și față de Împărat. Respectiv, creștinii erau considerați dușmani ai Imperiului. Am trecut câteva cauze practice și ideologice, cine își amintește. Drept urmare, o aclamare foarte răspândită față de creștini era nu liceți vos, pentru că voi nu trebuie să existați. Și cei mai buni împărați romani, după cum o să vedem astăzi, propuneau biserică. Bun. De data trecută, vrea cineva să adauge sau ceva întrebări, precizări? Mai exclusiv. Da? Are o glumă de asta. Și poate mai mult artologie. Artologie, tăia despre asta și o discuția. Primul rând, de data trecută, reacționam contra destul de bine. Poziția bisericii față de stăpânire, față de Imperiul Roman, față de ideea de stăpânire în general. În Scriptură avem mai multe referințe. Eu am selectat două care principiile cuprinde toate. Dați cezarului cele ale cezarului, Dumnezeu cele ale Dumnezeu. Aici se conține primul fapt că nu erau revoluționari creștini, adică față de împărat și imperiu aveau o atitudine de supunere înainte de admisibile de învățătură creștină. Și cinstiți pe împărat. Însăși ideea de ierarhie, de ordine, era deja prezentă în învățătură creștină. Despre posibile prigoane, în fine. O curiozitate, cuvântul păgân vine de la cuvântul pace, care înseamnă sat, adică de ce de la sat? Pentru că populația rurală, în general, e foarte conservatoare și ea conservează, practic, orice. Inclusiv și păgânismul și din cauza asta creștinismul s-a răspândit mult mai greu în sate la început. Dacă să ne uităm istoria recentă, vedem că în sate a fost cel mai greu de impus comunismul, în sate a fost cel mai greu de scos comunismul, adică este un fenomen. La fel, într-un mod recent, am văzut frumos formulat, conflictul dintre Imperiul Roman și creștinism era un conflict de conștiință, și nu pur și simplu de conștiințe diferite, ci de conștiință la nivelul omului. În fiecare om era un conflict între creștinism și păgânism. Și după mențiune, Imperiul Roman era stat de drept. Adică un stat în care legea era la cinste și era respectată. De ce fac mențiunea asta? Pentru că în zilele noastre s-a diluat sensul și s-a atribuit oarecum doar unui anumit tip de state și unei anumite rânduieli statale. Bun. Să trecem la factologie. Baza legală pentru persecuția creștinismului a fost elaborată de Împăratul Traian și nu doar elaborată, ea a fost un răspuns la cererea unuia dintre proconsuli, unuia dintre conducătorii provinciilor. Traian, după cum am menționat data trecută, cei mai buni împărați prigoneau biserica. Traian era unul dintre ei, era considerat imperator Optimus, adică un împărat, cel mai bun împărat, un împărat pe potrivă. Iar până în secolul IV, împărații nou coronați erau aclamați cu Fedicior Augustul, Milior Traian. E mai fericit decât August și mai bun decât Traian. Ca să înțelegem
valoarea lui, percepția romanilor de atunci. Traian interzice adunările secrete din motive politice, anume că el era suspicios că adunările secrete se pregăteau comploturi sau organizau alte manifestări împotriva Imperiului, de ce le-a interzis. În această categorie de adunări secrete au intrat și slujbele creștinilor, la care, după cum am spus data trecută, puteau fi prezenți doar creștini, păgânii nu puteau fi prezenți doar slujbele creștini. Așadar, Plinius cel Tânăr, proconsul Bitiniei, imediat vă arăt în Bitinie, în nordul îi scrie împăratului, îi spune despre o problemă că în regiunea sa au fost arestați de casă niște creștini. Da. Există o problemă, că în înregistrarea audio tu nu te auzi, vorbești rău mai tare. Nu, dacă sincer, în înregistrarea audio tu tare bine te auzi, că stăm lângă tine camera, dar el nu se aude deloc. Așa, exact aceeași situația să fie și acum. Oricum necompetent să auzi. Poți să dai mai frate? Pot să da. Da. Deci, aproximativ în anul 107 a fost emis rescriptul lui Traian care legifera persecuția, execuția creștinilor pentru simpla declarație de a fi creștini. În particular, am adus niște citate din scrisoarea lui Plinius cel Tânăr, unde el spune că templele au fost părăsite, slujbele pe bine uitate și nimeni nu mai aduce jertfe. Adică în regiunea sa, creștinismul deja era răspândit foarte mult și nu în zadar a apelat el la autoritatea supremă, adică la împărat, întrebarea ce se facă cu mulțimea asta de creștini. De asemenea, el a torturat două diaconiții ca să afle mai mult despre adunările creștinilor, ce se petrece acolo, pentru că umblau zvonuri, că acolo se petrec tot felul de legi, zvonuri prin vulgul roman. Spui ce asta diaconiție. Poate vezi și tu mai frate. Poate spui ce asta diaconiție. Diaconiție? Slujitoare, diaconii și diaconițele aveau sarcina de a aveau sarcină actele de binefacere. Și aveau în rânduială de slujire, aveau sarcină lor. Și cateheză. Cateheză? Nu știu. Cateheză, adică învățarea credinței, cei nou convertiți. A torturat două diaconițe și el menționează în scrisoarea către Traian că nu a participat niciodată la procese împotriva creștinilor. Adică noi din această frază înțelegem că nu în anul 107 au început procesele împotriva creștinilor. Chiar recent am dat de sinaxar de doi sfinți care au fost muceniciți pe timpul împăratului Claudiu, adică în anii 40. Respectiv, fenomenul de judecată creștinilor era existent deja, pur și simplu nu avea un suport legislativ, să zic, nomen ipsum, adică doar pentru nume. Erau judecate până atunci pentru ce am zis data trecută, sacrilegiu, adică pentru necinstirea zeilor, fie pentru crime în lese maestatis, adică crime împotriva împăratului. Nu vreau să aduc jertfe la statuia împăratului. Încă niște citate din scrisoarea lui Plinius. Zice el pe adevărații creștini, se spune că nu poți constrânge să facă acestea, să aducă jertfe idolilor. În ce context spune asta? Că pe unii care se numeau creștini, el i-a torturat și i-a adus jertfe. Și el spune, probabil aceia nu au fost creștini, pentru că doar așa au spus, pentru că zice lumea că adevărații creștini nu poți constrânge să aducă jertfe.
Oricare ar fi mărturisirea creștinilor pentru numai încăpățânarea și verticalitatea lor neînduplicată, merită să fie executați. Vedem atitudinea tranșantă a conducătorilor romani față de creștini, dar vedem și atitudinea tranșantă a creștinilor. El îi spune împăratului procedura pe care o făcea el și îl întreabă dacă e bine așa. Deci, până la scrisoarea adresată lui Traian, el îi constrângea întortul să jertfe idolilor. În caz că refuza de 3 ori, e executat. Traian îi răspunde că, în primul rând, creștinii nu trebuie să fie urmăriți din inițiativa judecătorilor, adică din inițiativa conducătorilor de provincie, și să nu fie primite denunțuri anonime împotriva creștinilor. Dacă sunt asemenea denunțuri, trebuie să fie ignorate. Dar, în același timp, creștinii, dacă ajung în judecată și dacă insistă în a fi creștini, să fie executați. Iar cei care renunță la a fi creștini, adică aduc jertfe idolilor, să fie iertați, să fie liberați, să fie restabiliți în drepturi. Autorii pe care am citit eu spun că rescriptul lui Traian, pe de o parte, legiferează prigoana creștinilor, adică oferă o bază legală pentru prigoanelor, dar în același timp, oarecum îi limitează pe romani și pe cei care exercită legea de a prigoni pe creștini. Înseamnă că îi apără de denunțurile anonime și oprește persecuția lor din inițiativa conducerii. Din timpul împăratului roman avem acte de Sfântul Ignatiu Teoforul, care a pătimit în anul 107 și a fost dat în amfiteatru la lupte cu animale sălbatice. Următorii doi împărați, Adrian a emis un rescript reafirmant, ce spunea rescriptul lui Traian, în întărit legea emisă de Traian. Noi o să vedem în continuare, legea lui Traian a fost baza prigoanelor și pe tot parcursul până la emisirea edictului de toleranță în 313, 311, 313. Deci a fost un document fundamental pentru ce s-a întâmplat în următoarele 2 secole. Din timpul de Antoninus Pius, următorul împărat. Deci, am spus data trecută și mai zic o dată, de la Traian și până la Marcus Aurelius, Imperiul Roman a cunoscut o perioadă de mare înflorire și toți acești împărați, din motiv că, în parte, din motiv că n-au avut urmași la tron, au fost puși în situația de a înfia pe cineva care să fie urmașul la tron și, respectiv, ei înfiau pe cei mai buni. Marcus Aurelius a avut un fiu care a ajuns împărat și care era nevrednic. Din timpul lui Antoninus, deci toată perioada asta de la Traian și până la Marcus Aurelius se numește perioada împăraților Antonini. De la Antoninus Pius sunt acte de mărturice ale celor 12 mucenici din Filadelfia, care au fost judecați prin anul 160 sau 157 și un aport mare l-a avut aici furia maselor, furia Vultului, care nu s-a mulțumit cu mucenicii celor 12 mărturisitori, dar au cerut ca să fie judecat și Policarp din Smirna, adică căpetenia creștinilor din acea zonă. Policarp din Smirna s-a retras când a aflat că trebuie să fie condamnat, judecat și condamnat. S-a retras într-o suburbie a Smirnei, dar după aceea persecutorii au găsit doi creștini care au torturat și care le-au descoperit unde se află Sfântul Policarp
Și în momentul acela deja el a hotărât că nu se mai ascunde, ci să fie voie Domnului. Când a venit poliția să-l aresteze, el le-a cerut puțin timp de rugăciune, pentru că știa că o să fie martirizat. S-a rugat 2 ori și prin asta spune faptele măștirice, spun că i-a impresionat până și pe cei care au venit să-l aresteze. La judecată, deja nemijlocit, el a fost dus călare pe Asim, adică a fost dus cu cinste, să zicem așa. Poliția mergea pe jos și el a fost pus pe cal. De ce? Pentru că Policarp la Smirne era în vârstă, avea la 100 de ani și el l-a cunoscut personal pe Sfântul Apostol Ioan, teolog. La judecată, el a fost condamnat prin exclamația Policarp a recunoscut că este creștin, adică vedem că iarăși judecata se făcea doar pentru simpla declarație de a fi creștin. În aceeași perioadă avem să cunoaștem martiriul la Roma. Deci vreau să fac aici o mențiune. Autorii pe care am citit tratează în special documentele care s-au păstrat, adică din toată această perioadă există multe acte martirice care s-au transmis prin tradiția bisericii, prin viu grai și nu s-au scris undeva. Cele care s-au scris anume cu un scop. Atunci nu exista, oarecum, tradiția asta de agiografie, adică descriere vieților Sfinților, iar actele martirice care au fost puse pe foaie s-au pus cu un anumit scop. De exemplu, actele Sfântului Policarp al Smirnei și al celor 12 mucenici au fost scrise cu scopul de a combate o erezie apărută în Asia Mică, în Frigia, anume erezia montanistă, care ei aveau o serie de devieri de învățătură, dar însăși combaterea lor prin scrierea actelor martirice a fost pentru faptul că ei spuneau că creștinii trebuie să caute să fie martirizați. Adică ei trebuie singuri să se ducă la judecată, ei trebuie să caute să fie omorâți. Bine. Prin acte de mucenicie ale Sfântului Policarp se sublinează că el inițial s-a refugiat, adică nu a căutat să fie omorât. El s-a refugiat. Se spune că ca un act de înțelepciune. Montaniștii spuneau că este o rușine să fii creștin și să mori acasă. Deci trebuie să fie omorât. Evident, prin asta provoca o sminteală printre creștini și mulți chiar cădeau în clasa asta și se duceau la judecată. La Roma avem o mărturie interesantă. O femeie creștină, o femeie păgână care s-a încreștinat și avea un mod de viață necreștinesc împreună cu soțul ei. După ce s-a botezat, i-a cerut soțului să schimbe și el viața. Soțul a insistat că ei să continue viața desfrânată. Nu era o realitate pe timpul roman. Ea a refuzat și atunci soțul înfuriat s-a dus la judecată și a turnat. A spus că ea este creștină. A fost chemată la judecată. Împreună cu ea a fost adus și învățătorul ei, Ptolemeu. Și în timpul judecății, un tânăr de mulțime s-a ridicat și a vrut să le ia apărare. A spus că judecătorul face o faptă nedreaptă. Deci el, fiind judecător, judecă niște oameni nevinovați. Și imediat el a fost și el întrebat dacă este creștin. El a răspuns afirmativ și a fost omorât împreună cu ei. Aici avem o icoană cu Sfântul Policarp al Smirnei, prins de flăcări. El a fost judecat la ardere. Am ajuns la Marcus Aurelius, care a emis o nouă lege împotriva creștinilor, care spunea îi condamna pe creștini la moarte civică, adică erau lipsiți de drepturi cetățenești. El afirma că judecata trebuie să-i caute pe creștini, spre deosebire de rescriptul lui Traian, care oprea acest lucru.
Și un punct care a provocat un val de prigoană aproape universală, aproape pe întreg teritoriul Imperiului, care spunea că averea creștinilor condamnați trebuia să treacă la cel care i-a acuzat. Din această perioadă există actele martirice ale Sfântului Iustin Filosoful cu ucenicii săi. Ei au fost judecați la Roma de către învățătorul împăratului. Deci împăratul Marc Aureliu era un împărat filozof. Unul dintre filozofii de vază din perioada sa. Și învățătorul său, iată, i-a judecat pe Sfântul Iustin Filosoful. Poate reprezenta un anumit interes și faptul că Sfântul Iustin era filozof și chiar la judecată l-a întrebat în ce constă învățătura creștinilor, adică îi punea niște întrebări care erau în afara actului juridic. Și a pus așa o întrebare: ești sigur că te vei urca la cer dacă ți se va tăia capul? Înainte de asta spun că tu ești filozof, ești om învățat, chiar crezi că vei ajunge la cer dacă ți se va tăia capul acum? Și a spus, mă dăjduiesc să primesc acest dar. Adică nu o vedea ca pe o siguranță, dar ca pe o nădejde. Și arată modul de gândire. Tot din această perioadă, în care Marc Aureliu, avem epistola Bisericilor Galii către Bisericile Asiei și Frigiei, care iarăși este un document abordat în toate lucrările. Iarăși, vedem că epistola este adresată Bisericilor Asiei și Frigiei, anume locul focarului montanismului, ereziei despre care am pomenit. Ce spune aici, iarăși, că creștinii se fereau. S-a pornit o prigoană pe tot întinsul Galii și creștinii erau puși în așa situație încât nu se puteau arăta în general în locuri publice, că erau imediat asaltați de gloată. Probabil autoritățile romane îngăduiau acest lucru, pentru că în mod normal nu era permis ca gloatele să-și bată joc de creștini. Ca formă, se spune că creștinii arestați au fost torturați zile în șir. Avocatul lor, iarăși, ca și în cazul descris mai sus, a fost întrebat imediat dacă cumva este și el creștin, a răspuns afirmativ, a fost judecat împreună cu ei. Câțiva dintre cei judecați au căzut, adică au dus jertfe idolilor, dar unul dintre ei, la toate întrebările care îi se adresau, răspundea: creștianul sunt. Sunt creștini. Era un fel de auto-osândire. Adică el, conștient de faptul că, spunând asta, va fi judecat la moarte. De asemenea, se spune că atât de sălbăncioși erau cei care torturau pe creștini și atât de rezistenți erau creștinii, încât în unul din cazuri, schimbiitorii au obosit să o tortureze creștină. Erau doi schimbiitori. Respectiv, proconsul Galii sau judecătorul, neștiind ce să fac cei care au rezistat, care nu au dus jertfe idolilor, iarăși se adresează împăratului Marc Aureliu și el indică să fie executați toți cei care au rămas creștini. Amfiteatrul din Leon, unde au fost aduși creștini, în amfiteatru se practicau luptele cu animale sălbatice. Încă un fapt interesant, deoarece creștinii de obicei adunau moaștele mucenicilor și le cinsteau, de data aceasta gloata a luat trupurile mucenicilor și le-a aruncat în râu, ca să nu poate fi luate de creștini. Comodus, fiul lui Marc Aureliu, iarăși amintesc de filmul Gladiator, era preocupat de totul alte treburi, nu îl interesau treburile politice, treburile statului, era indiferent. Din cauza asta, în parte, prigoana împotriva creștinilor a încetinit, dar în același timp, deoarece împăratul nu se implica, acest fapt rămânea la discreție conducătorilor din provincii.
creștinii deportați în timpul tatălui său au fost întorși la locurile lor, au fost eliberați. S-a întâmplat așa că pe timpul său, de exemplu, în Bizanț, era o prigoană cumplită împotriva creștinilor. Între timp, în Africa, în Cartagena, creștinii erau liberi și nu erau puși în pericol. Respectiv, vedem cât de ce contrast era și cât de mult conta cine se află la conducerea provinciei. Pentru că ei făceau judecată și rămânea la discreția lor. Dacă se judice sau nu. Data trecută cineva a întrebat în ce perioadă deja erau și senatori creștini, adică funcționari înalți în stat. Iată, pe timpul lui Comodus a fost martirizat un senator creștin pe lumea Polonia. Septimiu Sever a venit la putere după o perioadă de instabilitate politică și el era iarăși printre cei mai buni împărați pe care a cunoscut Imperiul Roman și respectiv a fost și pregonitor al creștinilor. El a emis o lege de interzicere a trecerii la creștinism. Prigoana lansată de el era orientată împotriva învățătorilor și nou convertiților, adică vedem că după un secol de prigoană deja exista o percepție mai calitativă din partea conducerii Imperiului față de organizarea bisericii creștine. Adică deja se intuia o oarecare ierarhie în biserică, se înțelegea termenul de catehumen, adică de nou convertit. Respectiv, cazurile de mucenicii care sunt documentate este Fecioara Potamiana. A fost treptat condată în smoală fierbinte și respectiv a suferit moartea mucenicească, dar ce e semnificativ aici, deoarece prigoana era îndreptată împotriva catehumenilor, împotriva nou convertiților, mulți dintre ei au fost botezați chiar în temniță. Ei au ajuns nebotezați la judecată, pentru că era o perioadă de învățare a credinței creștine, și au fost botezați în temniță. La fel ca și, iată, n-am menționat, Plinius cel tânăr în scrisoare către Traian întreabă că sunt creștini tineri, sunt femei, cum să procedez cu ei? Să fac o diferență de vârstă. Traian n-a răspuns pe acest subiect, dar din fapt a fost ignorat, respectiv indică că trebuie executați toți. Respectiv, în timpul lui Septimiu Sever, avem cazul când două creștini au ajuns în temniță, în care una era însărcinată și alta alăpta prunc. Ambele au fost condamnate la moarte. Pruncul nou născut, care era alăptat, și a doua a născut tot în temniță. Copiii au fost luați de comunitatea creștină ca să fie educați în continuare. Prigoana din timpul lui Septimiu Sever era atât de crudă și atât de nemiloasă față de creștini, încât ei considerau că este deja vremea lui Anticrist. Adică sfârșitul este aproape. După Septimiu Sever, iarăși la putere au fost niște împărați mai puțin implicați în treburile de stat. Aceasta nu anula baza legală de prigoana creștinilor. Din cauza aceasta au continuat unele acte martirice, poate undeva local, în anumite provincii, dar în general în Imperiul s-a păstrat o pace pentru biserică până la perioada lui Maximin Trapă, anul 235. Înaintea sa, pe tronul imperial, era Alexandru Sever, care era atât de binevoitor față de creștini, încât unii chiar spuneau că el născuns este de creștini. Autorii studiați spun că asta nu e adevărat, dar totuși el era influențat puternic de maică sa, care era foarte apropiată de creștini. Printre maximele sale preferate erau maxime din Sfânta Scriptură, că era foarte binevoitor și chiar îi recomanda
supușilor săi le recomanda să promoveze pe creștini în funcție înaltă, pentru că considera că ei sunt oameni cinstiți și o să facă față. Din ce cauză Maximin Dracul a pornit prigoana împotriva creștinilor? Tocmai pentru că el era un opozant al lui Alexandru Sever, el l-a și omorât. Și el căuta să pedepsească pe cei care l-au susținut pe Alexandru Sever, în rândul cărora îi pădea și pe creștini, cunoscut fiind faptul că el este foarte binevoitor față de ei. Deja, în această perioadă, el spune că trebuie persecutați Ecclesion Archontas, adică întâi stătătorii bisericii. Exista deja interferențele de zi cu zi dintre creștini și păgâni erau atât de mari deja, încât deja era înțeleasă biserica ca o structură în care există ierarhie, în care există nou convertiți, există învățători, adică deja era percepută ca o structură și nu doar ca pe timpul lui Traian, de exemplu, era perceput pur și simplu ca o religie care există și se fac niște adunări. În general, de la Septimiu Sever și până la Decius, până în anul 249, adică timp de aproape 40 de ani, a fost pace, cu excepția acestei perioade din timpul lui Maximin Dracul. Această perioadă de pace a avut atât efecte pozitive, cât și mai puțin pozitive, în sens că tot mai mulți păgâni îndrăzneau să devină creștini, dar în același timp această extindere mare a bisericii a făcut ca cercetarea noilor convertiți să nu fie atât de anunțită, respectiv noi convertiți erau mai puțin întăriți în credințe, așa încât pe timpul lui Decius, care este împăratul care lansează prima prigoană sistematică și universală a creștinilor, adică el ordonă ca să fie persecutați creștinii pe toată întinderea Imperiului Roman. El a fost primul și toate prigoanele de după el au fost de aceeași factură. Un fapt important, obiectivul pe care îl urmărea prigoana lui Decius nu era execuția creștinilor, adică nimicire fizică a creștinilor, ci era anume forțarea lor ca să aducă jertfe idolilor, adică să se lepede de creștinism. Și respectiv, din această perioadă sunt mai mulți mărturisitori decât mucenici, adică mai mulți oameni care au suferit pentru credință, dar nu au suferit moarte. Nu au fost omorâți. Prin urmare, se practica în general torturi îndelungate, zile întregi, foame, sete, deportări în locuri de muncă silnică. Și au avut loc în această perioadă multe căderi. Adică mulți creștini nu rezistau, duceau jertfe, cădeau din biserică. Și în această perioadă apare deja, spune problema ce atitudine să aibă biserică față de cei care au căzut. Că mulți dintre ei, după aceea, cereau să se întoarcă în biserică, să redevină creștini. În ce consta procedura de prigoană? În fiecare oraș mare era organizată o comisie în care intrau până la 5 persoane care avea sarcina de a-i căuta pe creștini și de a-i forța să aducă jertfe idolilor. Cei care cădeau, cei care făceau cele cerute, primeau un document prin care se atesta faptul. Unul dintre ei s-au păstrat în ziua de azi, cu tare și cu tare, la data cu tare, am adus jertfe zeului cu tare și am blestemat pe Hristos. Respectiv, unii creștini nu vroiau să aducă jertfe nemijlocite idolilor, dar nici nu vreau să fie persecutați, să fie muceniciți. Și ei îi corupeau pe judecători sau persoane responsabile și obțineau acest document. E bine, biserica
pe aceștia i-a pus la fel în rândul celor căzuți, pentru că ei au acceptat să fie anume lor să fie trecut un document care atestă lepădarea lor. Iarăși, prigoana a fost cumplită, a fost groaznică, în așa măsură încât scaunul episcopal al Romei, după ce a fost omorât episcopul Fabian, a rămas liber mai bine de un an. Adică nimeni nu îndrăznea să ia catedra, deoarece era deja în perioada asta, era clar că episcopii sunt prima țintă a prigoanelor. Între timp, important de menționat aici, în timpul acestei prigoane, mulți episcopi, fiindcă nu erau prima țintă, se refugiau. Adică fie în pustii, fie undeva în locuri sigure. Iarăși vedem o opoziție față de montanism, care spunea că creștinii trebuie să caute să fie omorâți. În anul 251, în Imperiul Roman a izbucnit o epidemie, care se spune că în Roma, din cauza ei, mureau pe zi câte 500 de oameni. Autorii pe care am citit descriu situația groaznică, păgânii, pe cei care mureau chiar din familiile lor, îi scoteau în stradă, nu aveau grijă de ei, nu îi înmormântau, respectiv creștinii, în particular, e vorba de Sfântul Ciprian al Cartaginii și Sfântul Dionisie al Alexandriei, care și-au organizat comunitățile în așa fel încât ele curățeau străzile, luau cadavrele, iar pe cei îngrijiți, pe cei bolnavi îi îngrijeau. Uneori cu prețul propriei vieți, să înțelegem. Decius a fost omorât în luptă în anul 251. Despre el, ca împărat, iarăși, se spun cele mai frumoase cuvinte, în sens că avea o viziune de stat, avea o viziune administrativă, politică, dar așa s-a întâmplat că a fost omorât în luptă. După el, iarăși, a fost o perioadă de instabilitate politică, până a fost întronat Valerian, care iarăși a lansat o prigoană universală întreg teritoriul Imperiului Roman. În particular, aceasta prevedea deportarea clericilor în locuri de muncă silnică sau pur și simplu în locuri depărtate, că ei se pierdă influența în orașe. Ca și efect al acestei măsuri, sunt mărturii că în locurile de deportare, episcopii deportați făceau adevărat centre de misionarism. Adică, chiar și în aceste condiții, exista propovăduire, se botezau păgânii din acele zone. În același timp, prigoana prevedea interzicerea slujbelor și interzicerea, interesant, adunărilor din cimitire. Adică creștinii, pe lângă slujbele obișnuite, se mai adunau și în cimitire, unde fie făceau slujbe pe moaștele Sfinților Mucenici, fie pomeneau creștinii care au dormit. Prima măsură nu a fost foarte eficientă, de aceea Valerian a emis încă un edict prin care prescria că toți clericii urmează a fi executați dacă nu renunță la creștinism, iar creștinii de rând pierdeau drepturile civice, care erau supuși morții civice și apoi omorâți, dacă și după aceasta tot stăreau în creștinism. Da. Dacă se poate să precizez niște momente, ai spus că în perioada de prigoană existau creștini care căteau din biserică. Anume, fraza asta ce înseamnă? Pentru creștinism a cătea din biserică? Asta e bună. A doua, deși tu ai menționat în diferite momente, dar ca să fie clar ce înseamnă căderea din biserică. A doua, pentru cei martirizați, omorâți pentru credință, care era atitudinea creștinilor pentru trupurile lor, exact, cum... Am spus asta. Da, dar faptul că erau cinstiți imediat după moarte. Adică... Da, trupurile lor erau imediat
luate de comunitățile creștine și erau fiind mormântate, erau Cinstite ca moaște, imediat. erau cinstite, da. Da. Și cam Întotdeauna după un act de mucenicie, creștinii căutau să capte trupurile creștinilor, omorâți. Și prima întrebare, ce înseamnă cădea din căderea biserică? din biserică. Înseamnă apostazie, adică Ce înseamnă apostazie? actul de a renunța la creștinism, de a renunța la credință în Hristos. Dar cum să petrece el pentru un creștin? De exemplu, un musulman, suficient să spună că el crede în Allah și Muhammed este profetul lui. Și în rest, poate să creadă orice altceva și asta e suficient. Și dacă el spune într-o zi, e pus la zi de niște evrei sau niște hinduși și spune, ești hindu? Să spune că da. Asta e o chestie normală pentru un musulman, pentru a-și păstra viața, poate minți. Eu asta mă refer. Ce înseamnă căderea de biserică pentru creștin? Vrei să răspunzi? Nu, spune că tu prezinți. Adică ce înseamnă, de fapt, lepădarea pentru creștin? În Scriptură sunt mai multe locuri în care Hristos spune că cine nu mă mărturisi pentru mine în fața oamenilor, nu mă mărturisi nici eu pentru el în fața Tatălui meu. Și mai sunt. Adică pentru creștini era inacceptabil nici o lepădare formală, cum era, de exemplu, aducerea tămâiei la stăpânia împăratului, care era un act de 5 minute și care nu necesita un efort deosebit. Adică nu era acceptabil nici cea mai mică renunțare, nici verbală și nici faptă. Asta sau n-am răspuns. În sens că lepădarea din creștinism pentru cei care se leapă de Hristos e foarte ușoară, spre deosebire de alte credințe. Adică, pentru creștini este inacceptabil la mărturisi că astăzi ești cu Hristos și mâine nu ești cu Hristos dacă ești constrâns. Adică dacă vrei să te mântuiești, în momente de constrângere, în momente de tortură, în momente de exemplu în lege, da? Într-un stat de drept, dacă omul este constrâns, șantajat pentru anumite chestii și el acceptă șantajul, el pe urmă este absolvit de vină pentru că a fost șantajat într-un stat de drept. Și de ce nu este considerat asta ca pedeapsă în stat? Dar în creștinism, așa ceva nu este admisibil, adică chiar dacă omul a fost șantajat pentru ceva, cu condiția că el se lepede de credința sa, asta se poate că el s-a lepădat de credință. Adică nu e considerat că omul a fost constrâns, că a fost șantajat și nu a avut de ales. Asta înseamnă că omul s-a lepădat de creștinism, asta înseamnă că s-a lepădat de Hristos. În alte credințe, același problem, sau chiar și la evrei, evreii talmudiști care numează Talmudul, în cazul când evreul este constrâns, fie de musulmani, fie de altcineva, că se mărturisează că el nu mai este evreu după credință, sau că el trecut la paganism, sau că la islam, el poate în condiții de constrângere să spună că da, eu nu cred în Dumnezeu tău. Și atunci este considerat între evrei și pentru rabini că el a fost constrâns în omul de ales. El pentru a-și păstra viața a fost nevoit să spună că nu e evreu. Și că la creștin așa ceva nu e posibil. Adică omul care mărturisește cu gura că nu mai este creștin sau că se leapă din un anumit lucru din învățătura creștină, el automat devine lepădat sau apostat, termenul român. Și pentru creștinii care erau judecați sau duși la execuție, adică ei știau clar că o să moară dacă mărturisesc că sunt creștini, asta era de fapt faptă eroică. Din cauza asta mulți cădeau. Fie se duceau cu conștiința curată că mor pentru Hristos, adică mor până la capăt rămânând creștini, fie unii erau speriați de moarte și atunci se lepădau. Dar lepădarea asta însemna că el o să ajungă, ori n-a să ajungă deloc în biserică. În sens că n-a să fie primit până nu se pocăiește. Dar pocăința asta dura foarte mult timp. Unii nu erau primiți în biserică până la moartea lor, după cum ai spus data trecută. Dar și asta, primirea în biserică, se făcea numai cu consimțământul altor martiri și a episcopului lor. Deci, ca să fie clară diferența între creștini și ceilalți.
de altă credință. Subscriu. Da, și aici este icoana Sfinților Ciprian și Justina. Ciprianul Cartagini și Domnița Justina. Asta nu e Ciprianul Cartagini. Nu. Asta este situația. Asta e un vrăjitor care a fost convertit de Sfânta Muceniță Justina. Dar nu e acela. Sfântul Ciprian Cartagini n-a fost mucenic. El a murit în pace. Sfântul Ciprian Cartagini? Da. De asta e Sfântul Ciprian, un vrăjitor de datorită căruia astăzi noi avem Sfântă Biserică Ortodoxă, rugăciune împotriva vrăjilor și vrăjitorilor. El a fost vrăjitor care făcea diferite vrăji de comunicat cu dracii și Sfânta Justina l-a convertit pe acest vrăjitor la creștinism și el a devenit episcop. După cum se vede aici în icoană, el este episcop. Posibil atunci am confundat ceva. Numele asemănător. Până aici mai sunt întrebări? Sugestii, completări? De la Valerian a început o nouă perioadă de pace pentru biserică. Și nu numai că de pace, dar creștinii treptat au pătruns și în funcții înalte, și în apropierea împăraților. Au căpătat funcții la Palatul Imperial. În anul 284, Imperiul Roman a fost întronat de Dioclețian, care a fost un păgân foarte pios. El era sigur că are asupra sa protecția lui zeului Jupiter. Era foarte devotat, foarte ridica multe temple în cinstea lui Jupiter și mai departe. În timpul lui el a fost pus într-o dilemă. Imperiul Roman era deja un stat foarte mare și era foarte greu de administrat. Din cauza aceasta, el a decis să-l divizeze în 4 părți. 2 dintre ele să fie administrate de auguști, adică de împărați, și alte 2 să fie administrate de cezare, adică de niște conducători de dreaptă inferioară. Astfel, în perioada sa, Imperiul Roman a avut 4 conducători, practic. Vedem, aici era teritoriul administrat de însuși Dioclețian. Aici e vorba de Galeriu. Galeriu era un păgân înrăit, era foarte pornit împotriva creștinilor, o să menționez aceasta mai târziu. Aici era teritoriul lui Maximian și Galia și Bretania era teritoriul lui Constantius Chlorus, care era tatăl lui Constantin cel Mare. O întrebare. Da. Dar cezarele și împărații aveau legătură de rudenie sau cum erau selectații? Nu avea legătură de rudenie, dar nu știu să spun procedura de selecție. Probabil era la discreție în dragă. Și mai bun prieteni. Probabil. Și fiindcă Dioclețian era militar, el a ajuns, în general, era din păturile de jos a societății și prin toate treptele în armată. Era foarte iubit de armată. Și chiar de la întrunarea sa, până la lansarea nemijlocită a prigoanei, în anul 303, el a curățit treptat armata de creștini. Adică, nu fizic, nu îi omora, în sensul ăsta, dar crea condiții, de exemplu, făcea niște ritualuri de obligatorii jertfe, la care creștinii nu puteau participa, respectiv erau dați afară din armată, pe cală Bunului. În primii 19 ani ai săi, el a făcut ordine în Imperiu. Până atunci Imperiul era într-o situație foarte dificilă. Erau amenințări și din nord, și din est, din Persia. El a rezolvat toate aceste probleme. Din cauza asta, iarăși, a căpătat mai multă autoritate. Aici sunt... Prigoana a început în 303, adică la 19 ani după întronarea sa. Și istoricii își pun întrebarea de ce, timp de 19 ani până atunci, creștinii aveau libertate practic de plină.
în capitala lui Dioclețian, în Nicomidie, iată aici, exista biserică creștină. În Palatul Imperial existau creștini care aveau funcții. Nemijlocit în palat. În armată am zis că era treptat curățită, dar existau conducători de provincii, senatori creștini. Adică nu exista niciun semn că o să înceapă o prigoană oarecare pe timpul acestui împărat. Și aici sunt două păreri diferite. Una spune că Dioclețian, de fapt, era un om de o gândire foarte profundă, foarte strategică, un mare om de stat, și el această prigoană a pregătit-o timp de 20 de ani, aproape. Adică, la momentul acela, creștinismul deja era foarte răspândit. Se estimează că aproximativ 8-10% din locuitorii Imperiului erau deja creștini. Și spune unul din autori că el, în toată această perioadă, a pregătit prigoana. Adică, întâi a eliminat pericolul extern, a bătut pe persani, a rezolvat și tulburările interne și după aceea, în anul 303, a lansat, a început prigoana împotriva creștinilor. Altă teorie spune că, uităm pe hartă, cezarul său, care conducea această parte a Imperiului, Galeriu, după cum am spus, era un păgân foarte înrăit împotriva creștinilor, era un coleg de arme al lui Dioclețian, avea încredere mare în partea împăratului. El a fost în campania militară din Persia, unde s-a întors victorios și a căpătat și mai mult autoritate, și respectiv, spune un alt autor, Galeriu și-a impus părerea lui față de creștini și l-a convins pe Dioclețian să înceapă o prigoană. De altfel, pe data 23 februarie, când a fost distrusă biserica din Nicomedie și a doua zi când a fost afișat nemijlocit edictul de prigoană, el a fost semnat și de Dioclețian și de Galeriu. Care din aceste teorii este corect, e greu de spus. Cert este că Dioclețian era un om de gândire foarte mare, era un om de stat adevărat. Zic autorii că dacă n-ar fi fost această prigoană, probabil era și el socotit printre imperatorii Octeni. Dar asta s-a întâmplat, care au fost motivele la o problemă. Deci a doua zi după distrugerea bisericii a fost afișat edictul care spunea că toate bisericile să fie distruse. Adică deja se înțelege că erau multe biserici creștine și exista claritate că aceasta este biserică creștină. Cele trebuiau distruse, cărțile sfinte confiscate, se știa că creștinii au cărți sfinte, iar creștinii să fie supuși morții civice, adică să fie lipsiți de drepturi cetățenești. După emisia acestui edict, au avut loc două incendii la Palatul Imperial. Evident, ele au fost puse pe seama creștinilor. Apropo, s-au păstrat actele unui martiriu de la Palatul Imperial, care a stat însăși Dioclețian în persoană. Este vorba despre un creștin Petru, care avea ceva o funcție minoră în palat. Și se spune că el a fost schingiuit până la oase și apoi peste rând de sare a fost turnat lățet cu sare, pe care el a fost omorât. Adică toate acestea se întâmplau sub ochii lui Dioclețian. Pe lângă cele două incendii de la palat, au avut loc două răscoale, două încercări de uzurpare în zona lui Dioclețian. Ele, în principiu, nu au fost conduse de creștini, dar, bineînțeles, iarăși, au fost puse pe seama creștinilor. Ceea ce a provocat emisia încă două edicte în același an. Al doilea edict presupunea arestarea clericilor, preoților, episcopilor, diaconilor și chiar a citeților, care nu sunt clerici, dar sunt citeții. O sarcină de a citi scripturile în biserică, timpul slujbelor.
a fost emis și un al treilea edict, dar conținutul nu e atât de important. De ce? Pentru că în anul 304 s-au împlinit 20 de ani de la întronarea lui Dioclețian și cu ocazia asta s-a făcut o amnistie generală în Imperiu. Adică s-au anulat cele 3 edicte. La scurtul după asta, Dioclețian s-a îmbolnăvit, puterea a trecut, de fapt, în mâinile lui Galeriu, despre care am pomenit, și a fost emis al 4-lea edict, la începutul lui 304, care lansa deja prigoana totală și universală. Tot întinsul Imperiului, care presupunea că creștinii trebuie constrânși cu orice preț să aducă jertfe idole. Când spune cu orice preț, cu orice mijloace, trebuie să înțelegem ce urmări are asta pentru realul politic din Imperiu. Adică, din momentul acela, conducătorii provinciilor, vredniciile lor de a ocupa funcția, se măsura deja în măsura în care ei îi privunesc pe creștini. Acesta a devenit un factor de luptă pentru putere, practic. A fost aplicat doar primul val al prigoanei, adică doar au fost confiscate cărți sfinte și închiderea bisericilor. Ce interesant, povestesc surse contemporane că mulți judecători, din milă față de creștini, în general, în perioada asta deja s-au apropiat din punct de vedere cotidian creștinii și păgânii, în sens că păgânii nu mai aveau niște preconcepții nesănătoase despre creștini, chiar îi compătimeau în timpul perioadei lui Dioclețian, mulți păgâni cu prețul vieții lor. Îi țineau pe creștini ascunși în casele lor. Adică deja erau altfel de relații și deja creștinismul pătrunse adânc în viața păgânilor în perioada aceea. Și în Africa au fost cazuri că judecătorii le spuneau, îi duceau la judecat, erau obligați să o facă, dar le spuneau că ne trebuie cărțile sfinte noastre, trebuie confiscate. Și îi spuneau că fie că nu le au, fie că nu sunt, dar și judecătorul spunea, bine, dați-mi măcar ceva cărți, nu contează, nimeni nu știe cărțile voastre sfinte sau nu, dați-mi oricare cărți, că eu să arăt, spunea, a fost pus în aplicare edictul. Că era o relație deja între creștini și păgâni. În anul 305 a pus Augustul a pus Maximian a decedat și locul lui a fost luat de cezarul Constanțiu Florus, care era, după cum am spus, tatăl lui Constantin cel Mare și în acea parte a Imperiului prigoana a încetat cu totul. Apropo, în perioada premergătoare, când era cezar, Constanțiu Florus s-a limitat la închiderea câtorva biserici în Britania și chiar sursele spun că a fost oarecum formal. S-au închis câteva biserici, nu toate. S-au confiscat niște cărți care s-au spus că sunt cărți sfinte, adică nu a fost o prigoană așa că am răsărit. Maximin Daia, în anul 305, Dioclețian, din cauza stării sănătății, abdică. Cred că e primul împărat în istoria Imperiului Roman care abdică de bunăvoie. Lasă tronul lui Galeriu. Iarăși asta arată cât de etatic gândea Dioclețian, adică nu era un împărat vrednic sau un bolnav, nu știu. Și i-a lăsat locul lui Galeriu. Respectiv acest Galeriu l-a pus ca cezar al său. Deci Galeriu a devenit August, a devenit împărat și l-a luat ca cezar pe un prieten de-al său care în atitudine față de creștini era foarte asemănător cu el. Maximin Daia, acesta a întărit edictul creștinesc, sănătate. În edictul său se pomenește concret despre constrângere inclusiv și a pruncilor de jertfirii idolilor. El era atât de pornit încât a ordonat ca toate alimentele, toate rezervele alimentare să fie stropite cu sânge
din jertfe de idol. Creștinii, adică să nu-i poată mânca și să moară de foame. Din cauza că n-a pus să stabilit situația despre care v-am spus, deja încetase prigoana, respectiv din cauza acestor influențe, a fost nevoit Maximin Daia să domolească un pic prigoana, așa încât a înlocuit execuțiile cu scoaterea unui ochi sau tăierea tendonilor de la un picior, pe care... Da, adică... Și depărtarea ulterioară la locul de Muxenică. Aici avem icoana Sfintei Ecaterina, care aici este roata. În majoritatea icoanelor Sfânta Ecaterina este această roată. De ce? Pentru că ea a fost condamnată la tragerea în roată, dar în momentul în care s-a atins de instrumentul de tortură, roata s-a surpat. Și a fost s-a tăiat capul. Până în 311 a durat prigoana. În 311 galerul, eu am spus data trecută, practic, protagonistul acestei prigoane a semnat actul de încetare a prigoanei, de toleranța creștinilor. Am spus despre valoarea simbolică a acestui act, adică cel mai mare, cel mai activ pregonitor, cel mai pornit, practic a semnat, într-un fel, documentul de capitulare în fața creștinilor. Adică scopul pe care și l-a propus de exterminarea creștinismului, el a semnat că nu poate înfăptui. Acest act l-a semnat și Constantin și Liciniu. Liciniu era iarăși un nou cezar. În același timp, acest edict nu permitea trecerea la creștinism și, la scurt timp, teritoriul lui Maximin Daia, prietenul lui Galeriu, prigoana a început. Mai mult decât atât, în teritoriul său, creștinii nu erau, creștinilor nu le se întorceau, nu se întorcea proprietatea confiscată. Din cauza asta, în 313 a fost semnat un nou edict, deja de Constantin cel Mare, împreună cu Liciniu, care consemna libertatea religioasă, adică le permitea cetățenilor romani și ea să treacă la orice religie. După 311, după edictul lui Galeriu, creștinii au fost eliberați din locurile de deportare și în toate locurile unde treceau ei erau întâmpinați cu cântări de psalm și chiar și păgânii îi felicitau și se bucurau văzându-i întorcându-se acasă. Practic, asta a însemnat prigoana lui Dioclețian, fiind cea mai cumplită, cea mai grea, a fost și ultima prigoană, adică a fost ultima lovitură pe care a putut-o da paganismul creștinismului. După aceea, deja, procesul de încreștinare a Imperiului Roman, deja practic era inevitabil. Am spus data trecută, din cauza că armele cu care lupta Imperiul Roman împotriva creștinismului și mai ales din cauza armelor cu care răspundea creștinismul, adică Imperiul Roman ataca prin prigoană, prin execuție fizică, dar creștinii răspundeau prin actul de mărturisire. Din cauza că cele două arme erau din categorii absolut diferite, din cauza asta și înfrângerea paganismului era inevitabilă. Deci că el lupta cu creștinismul, nu cu armele cu care trebuie. Contra acestor arme, creștinismul s-a dovedit a fi de neamit. Ca și concluzii, pentru mine personal, cercetarea acestui subiect a fost foarte interesantă. Nu doar din considerent că este istoria noastră și ne reprezintă, dar și pentru faptul că ne amintește că există valori pentru care
oamenii sunt gata să moară, erau gata să moară, există valori mai mari decât viața, că credința creștină s-a răspândit cu prețul sângelui, cum spune Tertulian, sângele mucenicilor a fost sămânța bisericii. Păgânii erau atât de impresionați, atât de frapați de actul de mărturisire creștinilor, atât de imposibil sau lipsit de sens de se părea lor să moară pentru credința pe care o trăiești, pe care o mărturisești, atât de mult îi cutremura, încât ei erau puși în situația să-și pună în fața propriei conștiințe întrebarea. În ce relații se află ei cu Dumnezeu și ce este această credință creștină care îi face pe oameni să-și prețuiască mai mult credința decât viața lor. Și zice unul din autori, în momentul în care un păgân își punea această întrebare, el trecea primul pas spre deveni creștin. Vă rog, întrebări sau completări sau sugestii? Poți da niște nume de sfinți sau de mucenici care au fost întâlnit de ce? Poți da niște detalii, niște detalii din mucenicia, nu? Niște detalii. De exemplu, Sfântul Ignatie Teoforul. Teoforul înseamnă din greacă purtător de Dumnezeu. Teos, Dumnezeu și Foros, purtător. El însuși se numea cu acest titlu. Noi avem în perioada aceea scrisorile adresate de el. El a fost judecat în Antiohie, dar a fost trimis în Roma. După cum am spus, el nu era cetățean roman, deci e foarte probabil că el să fi fost trimis în Roma cu ocazia sărbătoririi cuceririi Daciei, în anul 107. Timp de 123 de zile, împăratul Traian, Dacia a fost cucerit în 106, dar împăratul Traian a ajuns în Roma în 107 și a organizat 123 de zile de petreceri și veselie cu această ocazie. Foarte probabil că Sfântul Ignatie din acest motiv să fi fost trimis în Roma. Mai mult decât atât, el a fost condamnat la luptă în amfiteatru, la luptă cu animale. Și el știa asta în timp, pentru că în scrisorile pe care le-a scris el în drum din Roma, din Antiohie spre Roma, el scriindu-le creștinilor din Smirna, chiar Sfântului Policarp, pe care am vorbit, le spune că așteaptă să fie ca gheare de fiare, deci să-i frângă trupul. Așa. Sfântul Policarp al Smirnei. Da. Se poate nu să lăcuște. Antiohia doar până astăzi e scaun patriarcal. Și tot în Antiohia este orașul în care creștinii, prima dată în istorie, au primit numele de creștini. Până atunci creștinii erau numiți fii nazarenieni, după numele lui Iisus Hristos Nazareneanul, care a trăit în Nazaret, sau Galileeni, pentru că tot Nazaretul se află în Galilee. Dar Antiohia este primul oraș, cum s-a explicat. Se află în Siria și până astăzi este scaunul patriarcal, unul dintre cele 5 patriarhii clasice ale bisericii creștine. Deci e titular. Da, Patriarhie Antiohie, dar nu se află în Antiohie. Poftim? Nu se află în Antiohie, Patriarhie Antiohie. Da, acum nici nu se mai numește Antiohia. Ca titlu, da. Și despre Sfântul Ignatie Teoforul spune că el a fost copilul care a fost ținut de Hristos în brațe atunci când în Evanghelie spune că apostolii au gonit copiii care erau lângă Hristos și apostoli, că făceau dezordine și atunci Hristos a luat un copil în brațe și a spus, lăsați copiii să vină la mine. Păi despre Sfântul Ignatie Teoforul spune că nu el era cel care Hristos l-a ținut în brațe. Nu știu, frumos. Și el, pe parcursul exilului din Antiohie până în Roma, scria creștinilor că el vrea să moară acolo. Adică s-a lăsat omorât de animale, pentru că orice moarte pentru un creștin este socotită ca mare cinste, pentru că asta înseamnă unirea cu Hristos și vederea feței lui Dumnezeu. De ce mucenicii vreau moarte?
Da, sunt epistolele sale, sunt pe internet. O să găsiți chiar și în limba română. Iată, el din Antiohia a fost dus cu Rabia, Smirna e aproximativ pe aici. Acolo a intrat în legătură cu creștinii din Smirna. El, evident, nu avea intenția să fugă, de aceea se întâlnea liber cu creștinii de acolo. Sfântul Policarp spune că creștinii îi corupeau pe cei care îl păzeau ca să poată vorbi cu el, să-i transmite scrisori și așa mai departe. Tot în scrisorile lui se descrie cel mai important relații care se păstrează și astăzi în Biserica Ortodoxă. Anume la dânsul întâlnim în scrisorile lui, el spune creștinilor: primiți pe episcop, pe ierarhii voștri ca pe Hristos, iar pe preoți ca pe apostoli. Și scrisorile lui Biserica Ortodoxă Română editată în anii 60-70 și o serie de cărți se numesc Părinți și Scriitori Bisericești. Și în primele două volume se găsește și epistolele Sfântului Ignate Teoforul. Sunt foarte interesant ca subiect. Da. Despre ca atare sunt foarte multe vieți de sfinți din această perioadă. Clar, autorii pe care am citit tratează anume cele care au fost documentate în perioada aceea, pentru că multe din ele s-au transmis prin viu grai și au fost puse pe foaie mult mai târziu. Despre Sfântul Policarp al Smirnei. Tu m-ai întrebat de anume circunstanțe despre niște vieți de sfinți, practic. Da. Care veți astăzi foarte cunoscuți sfinți sunt, care au trăit anume perioada aceea și sunt martirizați? Sfântul Dumitrie, Sfântul Gheorghe. Păi, spui ceva despre dânsul, dacă știi. Așa spune academic noștri, poți să mă ajut. Dar lasă anume ceva carte. Din ce știu, în noiembrie, la sfârșit de noiembrie, se sărbătorește ziua morții sau ziua nașterii în cer, cum se numește pentru creștini, a Sfântului Papă Clement al Romei. Deci vorbim atunci despre papi ortodoxi. Sfântul Papă Clement al Romei era al treilea papă în succesiune apostolică și el a fost, prin faptul că a fost judecat ca fiind creștin, a fost exilat în Crimea de astăzi. Acolo se vede o bucată de teritoriu când a fost în stăpânirea romanilor. Și tot a fost martirizat la începutul de secolul II, adică în 100 și ceva. Și când a fost dus în Crimea, el a fost dus la munci în niște mine. Nu știu ce se exploatează acolo. Dar în momentul când au ajuns, creștinii, au fost și creștinii exilați în minele cele, dar foarte mulți lucrători erau păgâni. Și când a ajuns el acolo, normal creștinii s-au bucurat că iată în sfârșit a venit un mirac pentru dânșii și o să-i lumineze și o să-i țină slujbe. Dar tot parcursul exilului lui, cât el lucra, el avea aproape 100 de ani, lucra ca un tânăr, ducea pietre, că lucru greu, și în același timp lumina și ceilalți că practic toți păgânii din mină au ajuns creștini. Și toate satele de prin prejur, de pe lângă mină, au ajuns de creștini. Astfel că la în jur de 110, conducătorii Crimeei de atunci au fost nevoiți ca să îi judece pe toți și le-au pus condiția fie să le apădă și rămân păgâni, fie să-i omoare. Și toate satele de pe lângă mine au fost arse, toți creștini de acolo care au fost anterior păgâni au fost omorâți. Iar Sfântul Papă Clement al Romei s-a dat o pedeapsă specială că știau că după moartea lui, oasele lui o să fie cinstite, ca moașul. Și atunci au fost omorât, au fost dus pe mare, la adânc și au fost omorât acolo. Și atunci creștinii care au rămas în viață
s-a rugat pe malul Mării Negre, ca Dumnezeu să le arate unde sunt moaștele sale. Și ei s-au rugat toată ziua și noaptea s-a întâmplat că să știe că el a fost dus undeva la 3 km departare de țări. Și noaptea s-a despărțit Marea în două, până la locul în care a fost s-a necat cadavrul Sfântului Papa Clement Romei. Și în fiecare an se întâmpla minunea asta, că de ziua morții lui se despărțea Marea în două și creștinii se duceau la locul în care era trupul lui, deci moaștele sale, și făceau slujbă. Deci creștinii când au ajuns acolo, la 3 km departare de țărm, mare despărțându-se în două, au văzut că cadavrul lui era de fapt pus într-o raclă și toată racla era pusă într-o biserică de marmură. Și mai este un fapt interesant că el când a fost, după ce a fost omorât, lui s-a legat ancora de gât și dus la fund. Deci ancora era în afara bisericii, moaștele erau în raclă în biserică de marmură. Și creștinii în fiecare an făceau slujbă acolo. După ce se termina slujba, noaptea răbășa marea înapoi și creștinii repede fugeau până în țărm ca să scape cu viața. Și s-a întâmplat o minune pe parcursul secolului, deci minunea asta se întâmpla din secolul II până în secolul VIII după Hristos, adică aproape 6 secole. S-a întâmplat într-un an că o familie de creștini și-a uitat copilul în biserică. Adică au crezut că după sfârșitul slujbei, copilul a plecat împreună cu alți creștini înainte, pe țărm. Dar când a ajuns pe țărm, a zis copilul nu e. Și pentru a înțeles, copilul a rămas în biserică acolo și probabil că a fost omorât de Abel. Și în următorul an, când iar s-a întâmplat minunea, creștinii au ajuns în biserica de marmură, la Sfântul Clement al Romei și au văzut că el e viu, copilul. S-a mirat cum timp de 9 zile, copilul a rămas în viață și încă și-a crescut parcursul anului ăsta. Și m-a întrebat cine a avut grijă de tine. Și a spus, a arătat că de ești spre moaștele Sfântul Papa Clement al Romei și a spus că el m-a luminat și el m-a hrănit în fiecare zi. Dar este atestat, înscris, undeva în secolul VIII nu se mai petrece minunea asta. Motivul probabil că deja a început să se rărească numărul de creștini, dar și viața creștinilor a început a decădea. Ierarhul de atunci, care era grec, bizantin, care a fost adus în Crimea, scrie împăratului de atunci că, iată, de peste aproape 40 de ani, această minune nu se mai întâmplă și nu știm de ce. Și, iată, este mare scârbă pentru creștini că minunea asta nu se mai întâmplă. Și atunci el se duce înapoi spre Constantinopol și vorbește cu patriarhul Constantinopol că, iată, ce minuni, ce mari minuni au avut loc în fiecare an și acum nu se mai petrece. Și atunci patriarhul trimite o delegație de preoți și ierarhi în Crimea. Și atunci ei se roagă de ziua Sfântului Papa Clement al Romei pe malul Mării Negre ca Dumnezeu să descopere moaștele lui. Și atunci toată ziua s-a rugat și noaptea cu aproximații s-a dus cu corabia cam unde credeau ei că trebuie să fi fost la fundul mării biserica lui. Și noaptea la miezul nopții au apărut moaștele Sfântului Papa Clement al Romei și atunci moaștele lui au fost aduse de la fundul mării, undeva la 3 km de la țărmul Crimeei, au fost aduse în Constantinopol să fie cinstite acolo. În secolul VIII, nici nu mai sunt acolo. Asta sunt Papa Clement al Romei. Tot în perioada, nu știu, în perioada despre Roma. Atunci când Traian a interzis adunările secrete, ceea ce am spus la început, creștinii s-au refugiat în catacombe. Este fenomenul de catacombe romane, dacă ați văzut. Adică niște tuneluri subterane, care la momentul acela erau în afara orașului, și
Și creștinii se adunau acolo. Inițial ele erau folosite ca cimitir, dar în momentul în care Traian a interzis adunările secrete, slujbele creștinilor, inclusiv, ele au fost ca loc de slujire. Adică sunt și biserici acolo. Și tot acolo sunt și primele icoane. Sau poate nu primele, dar sunt icoane în catacombele romane. Și de asemenea și moșteni. Erau creștinii mucericiți erau înmormântați în catacombe. Știu, din perioada aceea, nu știu exact, fie al Diocletian, fie din înainte, se știe doi mari sfinți mucenici, Sfântul Mare Mucenic Gheorghe, la perioada secolului 4-3, așa. Sfântul Mare Mucenic Dimitrie, Sfântul Dimitrie, ei amândoi erau voivozi. Voivozi erau în grad mare militar, pe lângă faptul că erau capiteni pe sfârșit, conștirii aveau în conducerea lor, ei trebuiau să administreze un teritoriu. Deci Sfântul Mare Mucenic Dimitrie administra Tesalia, asta acolo unde se află acum orașul Tesalonic. Macedonia. Da. Macedonia, Grecia. Da. Și pentru faptul că el era foarte iubit de împăratul de atunci, nu țin cine era, dar cu toate că a fost iubit și prețuit ca voivod, el a recunoscut că este creștin cu conștiința că o să fie martirizat pentru credința lui și totuși a fost omorât pentru asta și el este cunoscut în biserică ca Sfântul Mare Mucenic Dimitrie, Zvărătorul de mir. După moartea lui, osementele sale zvărăsc mir. Și el este cinstit în Tesalonic. Deci el este considerat unul dintre înfrățitorii acestui oraș. Sfântul Mare Mucenic Gheorghe, considerat de origine din Siria, tot era voivod, este ostaș, nu avea administrație în teritoriu, dar era cinstit de ostaș ca un mare viteaz și a fost martirizat în credința sa. Este mai mult cunoscut pentru minunea care a făcut-o câteva secole mai târziu, după moartea lui, în secolul VIII, dacă nu înșel. Se întâmpla, deci, tot era deja Imperiul Roman, era creștinat, dar existau regiuni trăiau păgâni. Și într-un oraș din Siria, nu știu exact unde, păgânii aduceau ca jertfe umane unui balau, oameni lunari. Deci exista un animal, care noi asta putem să spunem că e dinozaur, că el, lui când era foame, făcea devastări în oraș, umăra oameni. Și oamenii, ca să scape de această prigoană, aduceau lunar în fiecare lună, aduceau câte un om, fie copii, fie fecioare, nu contează. Și în momentul în care se terminau copiii, ajungeau la oameni maturi. Păi iată s-a întâmplat într-un an că toți copiii au fost aduși ca jertfă acestui balau, toate fecioarele au fost aduse ca jertfă, nu existau copii și au fost nevoit ca conducătorul acestui oraș să-și aducă ca fiica lui ca jertfă. Pentru că altul trebuia să treacă la maturi. Și în momentul când trebuia să fie dus fata asta ca jertfă pentru balaur, ea a ajuns la peștera balaurului și atunci, pe drum cât pleca ea spre jertfire, se atestă în istoric, apare un ostaș cu calul alb și întreabă unde se duce. Și ea pe îi spune că iată mă duc la balaurul să fie adus ca jertfă, pentru că dacă nu, balaurul să vină și să distrugă orașul și să se omoare pe toți. Și atunci Sfântul Mare Mucenic Gheorghe, deci el îi spune că eu sunt Gheorghe, de poate sunt de aici, dar el a fost omorât în secolul IV, deci asta se întâmplă cu 4 secole mai târziu. Îi spune că nu-ți fă grijă, ești întoarce la în oraș, că eu am să omor balaur. Și s-a speriat,
Dar nu au avut bilet, s-a dus acasă și a spus conducătorului, adică taxi că iată, o părut în ăsta și a spus că să mai balavă. Și conducătorul s-a speriat, a crezut că asta e fie o poveste de ei, fie altceva, că dacă, și a spus că dacă nu se întoarce înapoi, atunci o să fie distrus orașul. Atunci toți rușenii au ieșit spre peșteră și s-a văzut cum Sfântul Mare Mucenic Gheorghe l-a provocat la luptă pe balaur, adică l-a întărătat, ăsta a ieșit din peșteră și i-a tăiat capul. Sfântul Mare Mucenic Gheorghe. Deși mulți alți ostași de până la dâns au încercat să-l omoare și erau omorâți. Și noi, când vedem icoana cu Sfântul Mare Mucenic Gheorghe care omoară balaur, anume acest fapt istoric este cinstit, că 4 secole după moartea lui, Sfântul Mare Mucenic Gheorghe a făcut această nume, scăpând această faptă.